După aia îi peciou gros și în momentul în care ridicăm și el dur tare, poate să plesnească, știi? Și legăm încât să rămână la poziție. Tot cu două bare, una pe interior, una pe exterior. Cam de 1 metru fiecare bucată, știi? Repartițiile astea. Ele acum sunt legate în mănunchi, unul în stânga, unul în dreapta, dar e mai bine să stea la poziția lui. Și aici aveți grijă. Pune una pe parte, una pe parte. Stai să îndreptăm. Sau lasă așa ca. Da, și te spăli după aia leagă, știi, cu repartiții, cum facem la celor. Ia să dă semnul. Așa se face. Altfel arată, nu? Nu mai stau pe burtă acolo. Aici, aici, bine.